Azi vă salut din Viscri. Imediat cum intri în sat, trebuie să urmezi indicatorul către parcare. Parcarea e gratuită și obligatoriu să parchezi doar în spațiu special amenajat, unde găsești și o mică hartă a satului. Imediat ce faci primul pas aici, te simți ca într-un muzeu în aer liber. Fiecare căsuță îți zice o poveste, fiecare localnic îți zâmbește, iar câinii care te întâmpină pe ulițe întregesc tablou pitoresc. La intrarea în sat, pe partea stângă, o să descoperi Viscri Cafe. O cafenea pitorească, o curte largă, primitoare, o oază de liniște în care te poți relaxa și unde poți să bei cea mai bună cafea din Viscri. Nelipsiții căței, dar nu vă faceți probleme pentru că îs cuminți și jucăuși. După cum v-am zis, cafeaua e de calitate. Neapărat trebuie să încercați și gogoșile de casă. Decorul, muzica și servirea cu siguranță o să vă încânte și o să vreți să vă întoarceți la Viscri Cafe. Am plecat din cafenea și am luat-o încet la pas pe ulițele prăfuite ale satului. Primul punct turistic pe care trebuie să-l vizitați e, bineînțeles, Casa Regelui Charles. Casa a fost construită în anul 1875. Gospodăria inițială avea două case de locuit, anexe, o șură și o grădină de legume. Casa Regelui Charles se află la numărul 163. Din păcate, eu când am fost în zonă era închisă și după cum vedeți nu am reușit să filmez și în interior. Aproape de casa regelui se află casa Danei Rogoz. Regele încurajează și pe alții să îi se alăture în efortul de a salva patrimoniul arhitectural medieval din sudul Transilvaniei. În sat există două fierării și un cuptor pentru producerea de cărămidă, țiglă și var. Oamenii din Viscri sunt recunoscuți pentru îndeletniciri precum broderia, țăsutul, împletitul coșurilor, prepararea gemurilor, a vinurilor sau a pâinii. În prezent, satul Viscri e renumit în topul destinațiilor atât din țară cât și de peste hotare. Satul atrage anual zeci de mii de turiști și nume celebre din România care au cumpărat și salvat câte o casă aici, aflată în prag de degradare, restaurându-le. În concluzie, satul Viscri e o destinație de neuitat pentru cei care caută o conexiune cu natura și istoria. Cu peisaje impresionante, biserici fortificate și atmosfera sa rurală, Viscri reprezintă un refugiu perfect pentru cei care doresc să evadeze din agitația orașului și să se bucure de farmecul tradițiilor transilvanene. Undeva în inima satului, tot pe partea stângă, o să vă latre un cățel. Nu vă panicați, e cel mai prietenos și drăguț cățel. Când îl vedeți, îi semn că ați ajuns la punctul gastronomic din Viscri. Aici puteți să mâncați ciorbe, platou reci, mămăligă. Vă recomand să le treceți pragul. Oamenii de calitate, drăguți, amabili, serviabili. Undeva în fundul curții o să găsiți și un loc de luat masa. În timpul verii, când căldura e insuportabilă, la punctul gastronomic asta nu e o problemă, pentru că ei au o sală de mese în interior care e foarte răcoroasă, curată, elegantă, tradițională. Aici puteți să gustați rețete tradiționale specifice zonei. Toată mâncarea e gătită proaspăt pentru fiecare masă, produsele provenind preponderent din gospodăria proprie. Vă recomand să le treceți pragul cu încredere. Aici o să găsiți viața la țară în modul cel mai autentic. Gazdele primitoare, peste tot e o atmosferă de familie. Pe lângă asta puteți să apelați cu încredere la ei pentru a afla informații despre atracțiile zonei. Dacă vreți, vă și puteți caza aici. Mobilierul e rustic, probabil așa cum era când s-a construit casa, dar e o curățenie exemplară.
La plecare, cățelul o să vă conducă până la ieșirea din locație, exact ca atunci când ați trecut pragul casei și v-o lătrat. O altă locație pe care eu zic că nu aveți voie să o ratați e brutăria din Viscri, de unde, dacă vreți, puteți să vă cumpărați tot felul de produse de panificație și eu vă recomand cu încredere pâinea de casă. După plimbarea pe ulițele prăfuite ale satului, e cazul să urcăm spre biserica fortificată din Viscri. Biserica e inclusă în Patrimoniul Mondial UNESCO și un punct de reper al satului care își impresionează vizitatorii cu zidurile masive și turnul impunător. Construcția bisericii a fost începută de către secui în anii 1100. Inscripțiile pietrelor de mormânt din cimitirul care înconjoară biserica atestând acest fapt. În anul 1185, sașii o coloniza biserica, secui fiind nevoiți să părăsească satul și să se stabilească în sud-estul Transilvaniei. Biserica o da numele localității, fiind una dintre cele mai impresionante biserici din Transilvania. Cristelnița e principala atracție a bisericii. Făcută din piatra unui capiteliu romanic din secolul al XIII-lea, venerabila cristelniță stă așezată pe o secțiune de colonă monumentală. Se zice că amândouă provin din capela Alba Ecclesia, prima biserică a locului. Primele turnuri au fost adăugate bisericii în jurul anului 1525. În secolul al XVIII-lea au fost construit cel de-al doilea zid de apărare, precum și un coridor acoperit pentru depozitarea porumbului. Din interiorul bisericii se poate urca pe un culoar foarte îngust în unul din turnurile fortificației, de unde poate fi admirată panorama satului cu dealuri, pajiști, precum și acoperișurile autentice ale caselor și șurilor. Cu toate astea, Viscri e mai mult decât o biserică fortificată. Satul te întâmpină cu case tradiționale săsești în culori pastelate și străzi pietruite, prăfuite, unde timpul pare că s-a oprit în urmă cu secole. O plimbare prin aceste încântătoare străduțe îți oferă o incursiune în viața autentică săsească, unde oamenii păstrează încă tradițiile și obiceiurile lor strămoșești. Singura soluție prin care poți diferenția casele localnicilor de unitățile de cazare sau de restaurante îi să consulți cele două panouri informative de la intrarea din sat, pentru că nu există alte panouri luminoase, afișe sau orice altceva care ar distruge imaginea satului tradițional autentic. Satul Viscri îți deschide ochii dacă vrei să vezi, te încarcă pozitiv, te regenerează, dar să știți totodată te marchează și te trezește. Am plecat din Viscri încercând să-mi fac ordine în gânduri și în impresii. Cu siguranță Viscri o să rămână pentru mine satul care m-a bulversat cel mai mult. Un sat ce îmbină cel mai bine sărăcia cu grandoarea, degradarea cu rezistența, lumea măruntă cu măreția și ruina cu splendoarea.